Mai avem câteva rochițe din seria cu broderie pe negru. Așa, sunt foarte deosebite. Sunt perfecte pentru evenimentele de seară. Așa, puteți să vă uitați mâncile. Sunt foarte frumoase. Și jos. Prețul este de la 10.500 la 5.250. Următoarea rochiță este pe verde, cu un decolteu foarte frumos. La fel pentru seriile mai deosebite, pentru evenimente de seară. Prețul este de la 5.500 la 2.750. Și ultimul model pe negru, așa, cu accent pe verde. Puteți privi. Foarte frumoasă. Și prețul este de la 9.500 la 4.750.